întâmplat? În ce privește? Care s-a întâmplat în ziua de ieri și de astăzi la Timișoara. Aparent, totul a pornit de la un proces de evacuare a unui preot care a fost mutat de cultul respectiv și nu vrea să evacueze, care însă anterior a făcut declarații antiromânești la Budapesta și s-a aliat cu cercurile revizioniste ostile integrității României. S-au făcut greșeli, pentru că, normal, toată problema trebuia rezolvată într-o oră, două, conform legilor țării și normelor care sunt în toată lumea, dar în loc de asta s-au dus discuții interminabile și s-a dat dată ca acesta să destrângă elementele pe care le-a pregătit în timp. Acum reiese clar că de fapt aceasta a fost prețit și că aceasta a fost pregătită din timp de agenții străine din străinătate și de cercuri antisocialiste și din est și din vest. Deci, repet, cu toată seriozitatea. Încă la Timișoara nu s-a putut, pentru că s-au făcut unele greșeli inadmisibile în aplicarea măsurilor stabilite. Și primul lucru că unitățile care au fost destinate să aplice unele măsuri, de fapt, au fost puse în imposibilitatea să acționeze. Au fost dezarmate. La Timișoara sunt acum toți comandanți. Am dat. La teleconferință, la Timișoara. Sunt prezent și comandanții militari. Am crezut câteva minute înainte să vă fi Comat, care a sosit acum cu alții generali la Timișoara, ordinul, toate trupele primesc imediat muniție de război, de front. Se somează oricine nu se supune, se socotește stare de necesitate și se aplică legea. În Timișoara a fost atacat și sediu, nu s-a reacționat, s-a întors și obrazul celălalt după că a fi fost Iisus Hristos. Începând de astăzi, toate unitățile Ministerului de Interne, inclusiv miliția, lucrurile de securitate, unitățile de grăniceri, vor purta armament de luptă, inclusiv lanțe. Fără discuții, cu respectarea regulamentelor și normelor legale, de stomație, conform legilor, constituții, dar oricine atacă un ofițer, un soldat, trebuie să primească ripostă. Oricine intră într-un consiliu popular, într-un sediu de pace, sau sparge un geam la un magazin, trebuie să primească ripostă imediat. Niciun fel de justificare. Umanismul nu înseamnă ascultare sau capitulare în față cu dușmanii. Umanismul înseamnă apărarea poporului, integrității țării și socialismului.
De asemenea, toate unitățile militare sunt în stare de alarmă și au în această situație și armamentul de luptă, de dotare de luptă. Înseamnă inclusiv muniția. Nu pleacă nicăieri fără muniție de luptă. Unitățile de motorizate. Toate merg cu armamentul din dotare ușor. Cu armamentul ușor din dotare. De luptă. Se interzice oricine încearcă vreo manifestare, este imediat sumat, arestat și tocmai să se clarifică, fără niciun fel de discuție. Aceasta este prima problemă. Dacă s-a înțeles bine, se trebuie și la Timișoara. Dacă sunt prezenți să-mi răspundă primul secretar, care îndeplinește și calitatea de comandant al județului și Sogarescu Coman, dacă sunt prezenți ofițerii acolo. Întreista secretar general Bălan la aparat, cu doar și Coman. S-au luat măsuri pentru executarea dispoziției ordinului pe care l-ați dat dumneavoastră. Am ferit. Am întrebat dacă ofițerii sunt în sală. Vă raportez pe așa Ceaușescu cu Coman la aparat. Nu sunt în sală, sunt la divizie și organizăm ce ați dat dumneavoastră. A început să se tragă deja. Cum am vă raportat? În sală, de ce nu veniți în sală? Vă rog, transmiteți-le ordinul meu. Acționează în calitate toate de luptă. Activitatea fiecăruia o judecăm ca atare. Și într-o oră trebuie stabilită complet liniștea în Timișoara. Te rog, chemați, citați-le ordini. Și când sunt, îmi dați și mie să vă găsesc la telefon. Nu se poate una ca asta. A înțeles? Vă raportez pe așa Ceaușescu, capul la 3 coloane intră acum în Timișoara, am trimis acești ofițeri acolo pentru a le întâmpina și se dirija în centrul orașului. Raportez încă o dată, am ordonat să se tragă foc. Divizie din Timișoara unde e? Comandantul diviziei din Timișoara unde e? Raportez că o altă divizie este la divizie pe oare și Ceaușescu. Să țină la, împreună cu voi, să fie la locul de comandă. Și locul de comandă este Comitetul Județean al Partidului. Ăsta e punctul de comandă. Am înțeles doar secretar general. Cu tine unde sunt? Generalii care au venit din București. Șeful statului major, ministrul adjunct, ceilalți unde sunt? Vă raportez că acum am vorbit cu ei pentru a merge la divizie să vedem cele 3 coloane. După aceea am chemat aici pe șeful securității, pe șeful etic care stă lângă mine. Și organizăm așa cum ați ordonat. Eu acționez în numele meu și pe ei comanda și îmi raportez din 5 minute cum se soluționează problemele. Tot de chem și le dai ordine să execute. Toate unitățile să iasă, să ține în centru și să pună ordine. S-a înțeles? Vă raportez, am înțeles, da, Ceaușescu. Nici acum nu au sosit unitățile. De ce mi s-a raportat
intrare în oraș. Nu trageți în oraș. Dacă celelalte județe au înțeles măsuri care se dezvoltă din acest punct de vedere sau altceva nelămurit sau de întrebat. Clujul s-a înțeles? S-a înțeles, doamnă secretar general. Iași s-a înțeles? S-a înțeles să trăiți Bogă la aparat. Imediat chemați toți comandanții și aplicați, nu acceptați de la București alte dispoziții. Astea sunt dispozițiile care sunt obligatorii pentru toată lumea. Oricine nu este raportat imediat să fie disciplinat. Cine nu acționează în mod corespunzător. A doua problemă. Trebuie neapărat gărzile muncitorești să fie bine pregătite, unități să se discute și să meargă, dacă se apelează la ele, cu armament de luptă. Bine verificat și să se discute foarte serios în toate unitățile, să vadă în învățământul pe un învățământ, necesitatea cu cine rete că este necesar să se adopte o poziție fermă de orice manifestări antisocialiste care pun în pericol integritatea și independența României, cuceririle poporului. Asta e obligația tuturor cetățenilor patrii, indiferent de origine sau să sunt sau nu sunt membri de partid. Desigur, în mod deosebit trebuie discutat cu membrii de partid, cu tineretul, dar cu toate organizațiile. Toate organizațiile trebuie considerate că mobilizate. Sigur, pe primul plan trebuie să stea producția, desfășurarea nicio încercare de a dezorganiza sau sabota activitatea de producție, nici în industrie, nici în toate domeniile, să se asigure buna aprovizionare cu tot ce este necesar, dar cu atitudine fermă, dacă să găsesc elemente care încearcă să provoace dezordine. Nu trebuie să credem că noi suntem ocoliți și nu există și la noi anumite elemente care s-au pus în serviciu de diferite servicii străine, care acționează pentru un dolar sau pentru o rublă, împotriva propriului popor, împotriva independenței țării. Și trebuie să demascăm fără tare și să spunem clar că este necesar o unitate și o poziție fermă împotriva oricăror încercări de a lovi în programul de dezvoltare, în cuceririle revoluționare, în integritatea și independența țării. Și vă rog, nimeni să se ia măsuri ferme, să lucreze foarte serios în toate domeniile de activitate. Practic, întregul Comitet Județean activ de partid trebuie considerat în stare de alarmă, fără a neglija problema producției, planului social, dar atenție la orice fel de manifestări. Nu trebuie să mai subliniez faptul că cercurile reacționare își concentrează atenția de a face totul pentru a sumina socialismul în România, independența și integritatea țării. Au făcut de altfel și declarații publice și tot ceea ce s-a întâmplat în țările socialiste în
lipit este de fapt o acțiune de destabilizare care are drept scop distrugerea socialismului. Este o adevărată lovitură de stat. Asta de spaznică, antisocialistă. Și asta trebuie privită ca atare. Dacă asupra acestor probleme e vreo neclaritate, am stabilit să nu mai primim în perioada următoare turiști străini și să nu mai deloc nici așa zisul micul trafic de frontiere. Îl suspendăm. Vom reveni mai târziu. Acum nu avem timp de mic trafic de frontiere. Fiecare să se ocupe de problemele lor. Nu de micul trafic și nu trebuie să admitem și oricine, și străini, dar și din țare care sunt prinse de păste, trebuie lovit fără cruzare, niciun fel de justificare. Și trebuie să spunem poporului clar, nu să umblăm așa cu subînțeles. Asta este problema clar. Așa cum am spus, în 69, în 68, pardon, după intrarea în Slovacia, acum situația e și mai gravă și trebuie să spunem clar întregului popor pașnic și să luăm toate măsurile pentru a putea să respingem orice încercări de amestec în România, de destabilizare, de a abate poporul de pe calea dezvoltării socialiste. Iată că asta este spus cu directul acestei discurse teleconferințe. Dar care vreau să înțelegeți că are loc într-o situație deosebită și trebuie să luăm măsuri cu toată fermitate. Dacă aveți ceva de întrebat sau de spus, e clar să vă rog atunci, așezați-vă, chemați unitățile de interne, armate, biroul județean, activități stabiliți, măsurii care se impun astăzi, nu le-am mânat pentru mâine. Și organizat grupe de patrulări comune din unitățile miliții de securitate fermate cu grupele de unități patriotice, cu gărzile tineretului, cu tineret, cu activiști de partid. Bine verificați cu poziție fermă, activă. Instruiți bine. Uite-vă, și asta nu pentru o zi. Asta până când se va revoca acest proiect. Va rămâne în vigoare, practic, până după anul nou. Asta. La fel în întreprinderi, în comune, în peste tot, asigurând desfășurarea normală a activității de producție, realizarea mai bune condiții anului a tuturor măsurilor, dar și o ripostă fermă tuturor acțiunilor provocatoare din partea oricui ar fi acest. Dacă aveți ceva de întrebat, întreb încă o dată să vă sau de sus. Orice problemă se ivește, imediat trebuie să raportați. Nu amânați, nu încercați să le... Chiar dacă s-a ivit o problemă, am luat măsuri, dar de raportat orice problemă se ivește. Lumina nu trebuie să mai acopere nimic. Nu absolut niciun motiv.
nevoie de așa de ceva, de întrebări sau de spus.